Cel mai sexy motociclist. Nu, că a luat pâine, a luat pâine. A adus pâine? Aveam un prieten. Ai câștigat lingura de tablă. Nu te cași cu lingurile, da, Nick? Nu să fluați numai. Îți dau niște motorină? Ce fumezi de acolo? Ieși mă afară, mă, nu te băga acolo. Kiwi colombiano. Stefanos El Zuzu, bă, prietenul meu cu Gabone. El, colegul de tir din septembrie încolo. Ce m-am speriat? Am văzut Coca-Cola, nu știu. Du-te pe limba asta, du-te în față, dă-ți cu dreapta, dă-ți cu dreapta. Comod, mișto! Gazelele, gagicile noastre, să trăiască!